Dragi prieteni, am revenit, vă mulțumim că ați rămas alături de noi. Cum vă promiteam, avem oameni deosebiți, oameni frumoși în platoul nostru și trec deja la a-i prezenta, urmând ca apoi să aflați minunata poveste și proiectele foarte frumoase despre care vom vorbi astăzi. Bine ai venit, Teodora Verzea sau Teddy, așa cum ne-ai spus să-ți spunem, căci așa îți spun și prietenii. Ne bucurăm că suntem și noi acolo. Și noi ne bucurăm să fim aici. Mulțumim pentru invitație. Mare drag. De asemenea, Gabriel Verzea, bine ai venit în platoul nostru, bine ați venit împreună ca familie în platoul nostru. L-am găsit, mulțumim. Nu în ultimul rând, spunem bun venit lui Alex Ilie, director executiv al Alianței România Fără Orfani, ARFO. Ne bucurăm că ai revenit în platoul nostru. Mulțumesc de invitație, totdeauna e o plăcere să fiu alături de voi. Bună dimineața! În această vară a avut loc un eveniment care v-a reunit într-un fel. Ați fost prezenți la acest eveniment. Este vorba despre o tabără specială, mai ales prin prisma subiectului sau interesului comun al participanților. S-a numit Refresh, iar mai multe despre această tabără te rugăm, Alex, să ne spui tu. Tabăra Refresh deja este o tradiție la noi. Ideea a început în urmă cu câțiva ani. Așa cum știți, și noi suntem familie adoptivă, avem 4 copii adoptați și în timpul adopției am descoperit cât de dificil este drumul și că este un drum pe care nimeni nu ar trebui să-l facă singur. Și atunci am gândit acest proiect ca o tabără, un loc în care familiile adoptive, împreună cu copiii lor, să vină și să aibă un timp de relaxare și reîmprospătare. Un loc în care să fie un pic răsfățați. Au fost 55 de familii, aproape 100 de copii care au venit împreună. De obicei este un eveniment extraordinar. Îmi place foarte, foarte mult pentru că mă și identific cu nevoia familiilor. Nu știu ce să vă spun. Este un eveniment, pe de o parte, aducem familiile acolo și vrem să nu plătească niciun leu pentru copii. Este modul nostru de a spune voi sunteți eroi și vrem să fim alături de voi puțin de tot, pentru că dincolo de toate familiile sunt cele care plătesc prețul. După aceea, în prima parte a zilei, luăm copiii separat și avem specialiști și oameni care lucrează cu ei și îi ajută prin jocuri terapeutice în special și ajutăm pe părinți să se focalizeze asupra lor. Știți cum este atunci când iei copii care au suferit traumă, tinzi să uiți de tine, să uiți chiar și de partenerul tău și să investești totul în acești copii, ceea ce este extraordinar de altfel. Dar ceea ce vrem să le spunem este că este important să se uite și la ei înșiși și să aibă grijă de ei. Și atunci îi luăm împreună și prin diferite seminare, spre exemplu de parenting sau despre relații unul cu altul sau despre ei înșiși, întâlnirea cu ei înșiși și cu Dumnezeu, să ajutăm să crească. Mi se pare, în fiecare an sunt uimit să văd ce se întâmplă. Spre exemplu, unul dintre lucrurile care m-au surprins foarte tare, n-a fost scopul taberei, dar la sfârșit avem un timp în care împărtășim povești, ce s-a întâmplat, cum a fost și a fost extraordinar să aud familii spunând am adoptat un copil, dar venind aici vreau să mai adopt încă unul. Wow! Ce efect are acesta? Da, sau uitându-ne pe mărturii, o familie spunea, fetele mele pentru prima dată, a fost prima dată când s-au simțit normale. Pentru prima dată am simțit că suntem ok, că nu suntem singuri nebuni. Da, foarte frumoasă această inițiativă. Înțeleg pentru părinții care deja au adoptat. Vom mai vorbi și despre un eveniment care cred că îi vizează și pe părinții care poate doar cochetează cu ideea de a adopta un copil. Dar acum haideți să ne îndreptăm atenția către familia Verzea, care are 2 copii. Are 2 copii la diferență de 7 luni. Este un copil are, ajută-mă, te rog, Teddy. 2 ani și 10 luni. 2 ani și 10 luni și celălalt? 3 ani și 5 luni. 3 ani și 5 luni. Diferență de 7 luni. Cum e posibil așa ceva? Cred că nu suntem singurii care întrebăm asta. Da. Nu sunt gemeni. Nu sunt nici biologici amândoi, dar asta nu contează. Elsa e cea mai mare, 3 ani și 5 luni și după aceea e Cristi, care e mai micuț, are 2 ani. Elsa este fetița voastră biologică. Da. Și Cristi este băiețelul pe care l-am adoptat de curând. Chiar acum, săptămâna asta, am primit ultimele acte și urmează să mergem din nou acasă. Și cred că de fiecare dată trebuie să dau explicația asta în tramvai, în mijloace de transport, în oraș, când lumea spune, vai, ce frumoși sunt gemeni? Nu sunt gemeni. Păi cum? Că sunt de aceeași vârstă. Sunt 7 luni. 7 luni. Și urmează povestea. Da. Pentru cine are timp să asculte, da. Noi avem timp, pentru că este o poveste într-adevăr frumoasă.
voi locuiți în Germania de 4 ani. Da? Și acolo vă veți întoarce, veți pleca mâine. Mâine, da. Da. Practic vă întoarceți acasă. Da. Însă ați venit în România, sau mai degrabă tu, Teddy, ai venit în România cu un scop. Da. Sigur, precis, știut. Da. Noi ne-am gândit dinainte să avem pe Elsa, ne gândisem la ideea de a adopta. Nu știam dacă putem să avem copii biologici sau nu, dar ideea asta exista chiar dinainte. Am primit-o pe Elsa de la Dumnezeu și după ce am născut, țin minte că îi spuneam lui Gabi, măi, trebuie cumva să facem cumva să adoptăm, că sunt prea mulți copii care n-au părinți și tot auzeam pe Facebook, internet, povești de ale unor prieteni cu cazuri de copii care au fost adoptați și tot mi-a rămas pe inimă chestia asta cu adopția și mi-am dat seama și cred că amândoi ne-am dat seama de fapt că chiar am fost binecuvântați cu mai mult decât să spunem că am avea nevoie sau așa, și ar fi păcat să nu oferim din ceea ce avem, din toate resursele și altcuiva. Și mi-am seama că ăsta să ai un singur copil asupra care să-ți revești tot, e prea puțin. Mai trebuie cineva acolo. Și atunci am zis, ok, o să venim în România, o să vin eu cu el, am venit eu cu el în România, am trecut în primăvară, cu scopul precis de a adopta. Nu știam cât o să dureze, aveam impresia că o să dureze mult mai puțin. Și m-am atestat eu, l-am găsit pe Cristi, am fost potrivit cu Cristi de fapt în RNA și de aici urmează povestea mai întortocheată un picuț. Care bănuiesc că poate fi spusă. Da, sigur. Cred că a fost cumva dragoste așa la prima vedere, în ce fel ați reacționat? Eu sunt un pic, deși sunt mai emoțională, în anumite privințe sunt mai rațională și nu știu dacă am crezut sau dacă mă gândeam că va fi o dragoste la prima vedere cu copilul pe care îl voi vedea, dar l-am văzut și e foarte simpatic. Și a spus lui Gabi, am impresia că ăsta cred că o să fie copilul nostru. Adică nu știu ce anume îmi spune, dar îl văd umblând și jucându-se în casa noastră. Și Gabi, cum ai reacționat? Ce vârstă avea copilașul atunci? Atunci avea puțin sub 2 ani. A fost și un context mai deosebit. Puteam să considerăm și am considerat, ce puțin la început, că ne-a fost dat de Dumnezeu în mod special, pentru că noi, în momentul în care am luat atestatul și puteam vedea sau puteam fi puși în potrivire cu copiii din sistem sau putem vedea acele liste speciale, ne-am dus pe liste direct, am văzut un copilaș din Vaslui. Noi aveam niște criterii destul de largi, laxe, în sensul că voiam orice sex, orice naționalitate, până la probleme de sănătate medii, care ar fi permis să fie independenți la o vârstă adultă. Cam asta era un mare criteriul noastre. Am avut un băiețel care nu avea fișa foarte clară în sistem. Ne-am dus, de păcate era destul de grav, nu a fi putut să fie recuperat până la un nivel la care se poate fi independent și am zis, ok, atunci vedem de mâine alt copilaș. Am dat acea declarație că nu vrem să continuăm cu primul copilaș pe care l-am văzut și în aceeași, ne-am dus pe liste, ne-am programat deja la un alt copilaș, tot din Vaslui, și între timp ne-a făcut sistemul match cu Cristi. Lucru care s-a întâmplat la sub 2 săptămâni de când ne-am luat atestatul, ceea ce nu prea se întâmplă și mai ales cu un copil de sub 2 ani. Pentru că toată lumea vrea. A fost foarte rapid? A fost foarte rapid, a fost o minune, așa mi-a spus și cei de la direcție, pentru că eram potrivit cu o familie din Alba Iulia, ei au spus că nu vin până București să-l vadă și a intrat cu noi potrivire, probabil fiind în acel sector, în sectorul 2, în București. Și toate bune și frumoase, părea că îl veți lua, gata, și plecați apoi în Germania, dar n-a fost așa. Așa este. Ne-am spus că îl luăm, am depus dosarul pe care am spus că vrem să-l luăm, deja urma să ajungă la tribunal, am primit termen la tribunal. Cei de la adopții ne-au încurajat să-i facem un set de analize, eu am spus nu e nevoie, noi îl luăm oricum și cu asta am terminat. Și au zis, măi, uite, haideți, aveți dreptul să investigați, să-i faceți investigații și atunci am făcut chestia asta. L-am dus la o doamnă psiholog care a aplicat un test și m-a informat din senin că este autist grav, mediu spre sever.
că ăsta e un handicap foarte mare și că o să ne destabilizeze familia și că o să ne distrugă relația de cuplu și că o să afecteze negativ pe Elsa și toate lucrurile astea au venit în capul meu. După ce... Teddy, ce știai înainte despre autism? Despre autism? Doar, să zic, niște informații generale. Știam că e o afecțiune mai mult sau destul de serioasă. Aveam ceva cunoștințe care aveau copii cu autism, dar netrăind efectiv în mijlocul copiilor care suferă de afecțiunea asta, nu știam exact cu ce se mănâncă. Și în ziua aia am fost pur și simplu dată peste cap. Gabi era în Germania. Testarea a fost una serioasă, nu? Adică a fost făcută de... Da, de un expert. Acum, doamna respectivă nu a luat în considerare că Cristi era un copil din sistem, care n-a fost stimulat, care nu a primit atenția necesară și multe alte lucruri. Lucruri pe care eu doar le bănuiam, dar nu mi se confirmaseră. Eu am mers la control împreună cu asistenta maternală și de față cu ea, doamna psiholog nu putea să-mi dea foarte multe detalii. Mă rog, ea mi-a spus doar, uite, are punctajul ăsta, e un punctaj care se încadrează la limita autismului sever. Și am zis, ok, ce îmi sugerați dumneavoastră ca expert sau ca profesionist? Că până la urmă mă interesează să știu și părerea persoanelor avizate. Și mi-a spus că ea n-ar putea să ia un copil cum e Cristi, că dacă ar rămâne în sistem ar fi un copil, nu știu cum a spus, cred că distrus sau nenorocit sau niște cuvinte destul de dure și de grave așa. Și că dacă l-am luat, noi l-am salvat într-un fel și că dacă n-am fi noi, atunci n-ar mai fi șanse de recuperare pentru el. Care iarăși era o presiune foarte mare, adică mă simțeam într-un fel și posibilul salvator sau salvatoarea lui Cristi, dar nici nu puteam să-l iau doar din milă, pentru că dacă nu aș fi fost eu, atunci ce ar fi întâmplat cu copilul. Am ieșit de acolo, știu că am plâns pe stradă, mi se părea așa o veste foarte dură și apăsătoare. Și am vorbit cu Gabi, am vorbit cu cei de la adopții și am spus, noi trebuie să ne regândim, să vedem, să reevaluăm situația și să vedem ce urmează să facem. Și după ce am vorbit cu Gabi în weekendul ăla, am ajuns la concluzia că eu și noi nu puteam, adică n-aș fi putut să duc un diagnostic de autism până la capăt, ca să zic așa. Nu cred că mi-aș fi putut asuma în punctul ăla. A fost un element acolo. Am cerut a doua părere, am vrut să facem o a doua investigație cu un alt doctor, pentru că mi s-a părut puțin extrem diagnosticul și nu s-a putut. Nu din cauza celor de la direcție, din cauza celor de la asistență maternală. Nu ne-au dat voie să facem alte investigații, pentru că Cristi avea fișa de la doctorul de familie că e sănătos, că nu are nicio problemă. Atunci nu ne-au dat voie să facem alte investigații, noi aveam un singur diagnostic că este foarte grav și că nu va fi niciodată independent, asta ne-a spus-o doctorul, va trebui să fie tot timpul cineva cu el, să aibă grijă de el până când și la vârsta adultă. Și atunci, neputând să facem alte investigații și având un diagnostic foarte grav, care nu se mula pe ce voiam noi să facem, am zis că atunci nu mergem mai departe. Înseamnă că socotelile de acasă nu sunt aceleași cu cele din târg și până la urmă, deși ați plecat porniți să nu luați un copil cu un astfel de diagnostic sau oricare altul care l-ar fi făcut lipsit de independență când va fi mare, totuși l-ați luat pe Cristi. Cum s-a întâmplat? Cine v-a convins? Cred că a fost un cumul de factori acolo. Deci noi am spus până la urmă, ok, nu putem să-l luăm, am mers din nou la adopții, au depus dosar pentru tribunal că ne-am răzgândit și am primit termen la tribunal 1 octombrie, țin minte sigur, 1 octombrie ne-am prezentat, am spus că nu putem să-l luăm. Și aveam 30 de zile în care puteam să atacăm decizia. Eu am fost foarte frustrată. Am zis, cine se răzgândește în 30 de zile? Cine revine asupra unei decizii care a fost gândită, am zis eu, și eram foarte, foarte, foarte supărată. Ai fi vrut atunci să dea sentința finală? Atunci am vrut, atunci să fie gata, în 2 secunde. Ne blocau încă o lună. Încă o lună nu puteam să mai vedem alți copii. Și nici el nu putea fi văzut de alte familii. Și am zis, uite, copilul crește, noi stăm aici și pierdem timpul și s-a întâmplat ca în acea lună octombrie, anul trecut, în 2018, să aflu de grupul de suport de la Tsubi, de Liviu Mihaileanu, de Mirela, și am început să merg. Și acolo s-a întâmplat, cred că, schimbarea în mine, cel puțin. După prima întâlnire, la prima întâlnire am întâlnit acolo o familie care
și-a împărtășit povestea și a spus că ei au adoptat 2 fete gemene care au avut un diagnostic de retard sever. Retard, nici măcar întârziere în dezvoltare sau în achiziții, nu, retard sever. Și fetițele nu au avut nimic. Le-au luat, le-au iubit, le-au dus la experți, le-au ajutat să recupereze ceea ce au avut de recuperat și nu au avut nimic, nu au nimic. Și am zis, Doamne, dar cum se poate totuși de la retard sever la nimic? Și atunci am vorbit și cu Liviu, cu Sara, cu soția lui Alex, cu Corina Caba, cu lumea care era puțin implicată și care cunoștea un pic mai multe despre domeniul ăsta și despre copiii care sunt în sistem. Iartă-mă că te întrerup. Alex, cum e să stai de vorbă cu un astfel de cuplu? Ce sfat le dai? Cred că e dificil. E o întrebare foarte bună, pentru că de obicei unul dintre lucrurile la care sunt dedicat este la onestitate. Cred că niciodată nu ascund și dificultățile adopției și durerile ei. Pe de altă parte, totdeauna îmi place să vorbesc despre frumusețea adopției și despre cât de extraordinar este să faci ceea ce Dumnezeu a făcut cu noi, să ne adopte. De fiecare dată vorbesc despre, nu știu cum este pentru alții, dar pentru mine este important exemplul lui Dumnezeu cu mine, care în fiecare dimineață mi oferă har, har din care îmi găsesc putere să ofer har mai departe. De obicei despre asta vorbesc. Nu poți să le promiți că va fi bine până la urmă? Nu, niciodată. N-ai cum? Nu. Și nici voi nu știați atunci? Nu. Sigur. Ce ați făcut în continuare? Am mers la grup, am venit acasă, am vorbit cu Gabi, am zis, măi, uite-te, s-ar putea să nu fie chiar așa cum spunea doamna psiholog. Și Gabi a zis, haide să mergem să-l vedem pe Cristi încă o dată. Wow! Și am zis lui Gabi, bine, dar cu ce să ne schimbe nouă părerea și decizia dacă îl vedem o singură dată? Îl văzusem în august, acum era octombrie și am mers acasă la Sfânta Maternală, l-am văzut. Cred că după 2-3 minute după ce Cristi a interacționat cu Elsa și se jucau și fugeau unul după altul și se hărjunau pe acolo, m-am uitat la Gabi, Gabi s-a uitat la mine și am zis, Cristi nu are autism. Cel puțin nu așa grav cum mi-a spus doamna respectivă și noi în momentul ăla știam că luni urma să mergem din nou la adopție și să le spunem că noi ne-am răzgândit de nou și le-am zis, știu că avem atestat de la psihiatru că suntem sănătoși, noi vrem într-un final să luăm, indiferent dacă este sau nu este sau are sau nu are autism, noi vrem să luăm așa cum e. Și asta era pur și simplu decizia pe care ne-am asumat-o, neștiind care urma să fie traseul lui și parcursul. Și cum este Cristi? Am înflorit ca o floare. Foarte, foarte, foarte schimbat. Foarte schimbat. Ne-am început terapia cu el și de terapie comportamentală și logopedie chiar din prima săptămână după ce a venit la noi acasă. Și mie, cel puțin, mi-au trecut așteptările cu ceea ce m-au achiziționat. Adică acum autismul este doar mediu, nu mai este sever? Nu e autist. Chiar nu este. L-am dus la mulți alți experți și la început l-am dus și acum spre sfârșit l-am dus. Nu pentru că aș fi avut vreun dubiu, pentru că știu că nu e autist, dar nu este. Nu este, pur și simplu nu a fost stimulat și asta pentru mine a fost un șoc, pentru că n-aș fi crezut că un copil atât de mic poate să fie afectat de neglijență sau abandon sau de nebăgare în seamă atât de mult, încât să afecteze capacitatea cognitivă și așa. Și mi s-a recomandat să facem logopedie, terapie. Acum aproape că vorbește, se joacă cu Elsa. Asta voiam să întreb, ce zice Elsa despre Elsa la început. noul venit în familie? Noi am pregătit-o teoretic, cât am putut noi. Ne rugăm pentru un frate sau o soră, am trecut, să ne dea tanti de la adopție un frate sau o soră și vrei și tu un frate sau o soră? Da, și eu vreau. Și l-am întâlnit pe Cristi, am trecut și în momentul când noi ne răzgândiserăm și am spus că nu mai putem să-l luăm, ea întreba, unde e Cristi? Eu vreau să vină Cristi. Cristi o să mai stea puțin și o să vedem ce se întâmplă. Și când a venit acasă, era foarte încântată, dar după 2 săptămâni a spus, mama, mă doare sufletul. Dar de ce te doare sufletul? Pentru că cu Cristi te joci și cu mine nu te joci. Acum, scumpa de ea, eu o înțeleg și pe ea. Pentru că părinții cu 2 copii sau mai mulți știu. Da, copil singur, vine cineva în casă, dar
s-a întâmplat o chestie foarte interesantă. Acum vreo 2 luni a zis, mama mi-a făcut o mare bucurie. Din senin, așa. Și zic eu, ce bucurie? Mi-a făcut bucuria că l-ai adus pe Cristi. Și am zis, uite, și eu sunt bucuroasă, și tata e bucuros, și voi iubim pe amândoi, și chiar dacă nu l-am născut eu, vă iubesc pe amândoi la fel. Și apropo de tabăra Refresh, că am fost și noi în tabăra Refresh în vara asta, eu și cu copiii, am mers așa cu emoții un pic, pentru că, mamă, singură, 2 copii mici, a fost ca un concediu pentru mine. Am zis că trebuie să merg în fiecare an, pentru că am mers așa puțin stresată și încărcată, nu știam exact cum o să fie, dar în tabără s-au întâmplat 2 lucruri pe care nu o să le uit. Unul dintre ele a fost că Cristi mi-a spus pentru prima oară mama, dar foarte clar și tare și răspicat și și-a dat seama că poate să spună și că îmi spune conștient, nu doar așa mecanic, mama, și a mers pentru prima oară la Elsa și a luat-o în brațe și a pupat-o. Nu știu dacă a fost o coincidență sau nu, dar asta s-a întâmplat în tabără. Și pentru mine, pur și simplu, când l-am văzut că mers spre Elsa, nu știu, am avut inima cât un elefant. Ce spune tatăl? Ce spune Gabi? Gabi, ce spui despre lucrurile acestea? Ce este în inima ta? Ce ai simțit tu? Pentru că vedem că este bucurie, pentru că mai este acum, când suntem la sfârșitul procesului. A fost multă nesiguranță, a fost greu pentru faptul că eu eram mai mare parte a timpului în Germania, a trebuit să lucrez și mai puțin aici, neputând fi parte din toată experiența asta 100%. S-a meritat. Nu a fost greu și încă nu a fost ușor, a fost greu și încă nu este ușor, nici acum, dar se merită. Asta are de face cu valorile noastre, cu ce vrem noi să facem în viață, să este parte din ce vrem noi să facem în viață și atunci se merită toată experiența. Vă felicit pentru aceste valori, pentru curaj, pentru felul în care v-ați gândit să salvați până la urmă o viață, riscând. Nu știați dacă își va reveni. Este minunat că ați avut acest gând, este minunat de asemenea că ați găsit suport. Da. Nu știu cât l-ați căutat, dar pentru cei care se gândesc, cochetează poate cu ideea de a adopta un copil și se întreabă unde găsesc suport, unde pot sta de vorbă, să pună mai multe întrebări unor familii care au adoptat, să știți că există multe șanse și oportunități. Despre o astfel de oportunitate ne va vorbi pe scurt Alex. Alex, vorbește-ne despre ce urmează să se întâmple în toamna aceasta la Alianța România Fără Orfani. Păi, în toamna aceasta o să se întâmple, cred, probabil cel mai mare eveniment din domeniul adopției. Este vorba despre summitul ARFO, 7-9 noiembrie. Așteptăm peste 500 de persoane, părinți adoptivi, asistenți sociali, asistenți maternali, până la guvernanți și parlamentari, preoți, pastori care vin împreună, animați de un singur vis. Cum am putea să facem ca în România fiecare copil să trăiască într-o familie permanentă, dedicată bunăstării lui? Summitul se numește O familie pentru acasă. Ne-am imaginat acest copilaș care merge și care practic ne aduce împreună pe toți, care visul lui este să aibă o familie. Și dacă ar fi în fața unei vitrine extraordinare de unde aș putea să-și comande diferite lucruri, probabil și-ar comanda o familie. Și în principiu am adus împreună mărturii extraordinare, inspiraționale, foarte faine, despre oameni care, la fel ca voi, au ales să pășească dincolo de confortul lor, să riște și apoi să vadă lucruri frumoase întâmplându-se. Apoi avem experți care vor vorbi foarte fain. Spre exemplu, prima sesiune este copilul, în care vrem să vedem de ce copilul este o valoare inestimabilă, este ceva unic pentru care o societate întreagă ar trebui, atunci când, nu știu, facem legi sau decidem sau ne proiectăm viața, bugetul, timpul, ar trebui să o facem gândindu-ne la copil. Apoi o să vorbim, a doua sesiune se numește familia. De ce pentru noi familia este acel context unic pe care, pe de o parte, știința, pe de altă parte, Biblia ne spune că este cel mai bun loc în care un copil poate să se dezvolte armonios și să înflorească, cum spuneați voi că deja vedeți la Cristi. Și o să ne uităm la familie din diferite unghiuri. Iar ultimul concept despre care vorbim este acasă. Până la urmă, acasă este un concept atât de interesant
pentru că nu poți să-l definești, dar fiecare dintre noi avem un loc în care ne simțim acasă. El este dat de locație, este dat de oamenii de acolo, este dat de sentimentul confortului. Probabil unul dintre lucruri care le lipsesc celor peste 50.000 de copii care sunt astăzi în sistem este conceptul de acasă. Ei nu sunt acasă și din cauza asta de multe ori sunt triști și nu știu care va fi viitorul lor. Cam despre asta este summitul. Peste 40 de workshop-uri în care specialiști vin și împărtășesc despre diferite subiecte pentru a fi alături de oricine care are grijă de copii aflați în dificultate. Alex, sunt bineveniți și cei care doar cochetează cu ideea de a adopta? Ca să vadă despre ce este vorba. Spune-ne, unde va avea loc summitul? Summitul este în București. S-a întors la București, S-a întors la București acesta, la Crystal Palace Ballrooms. Da, este pentru oricine. Nu credem că orice persoană ar trebui să adopte. Credem însă că orice creștin, într-un fel sau altul, ar trebui să fie parte din mișcarea de adopție. De aceea, ceea ce summitul va pune la dispoziție celor care se gândesc să adopte. În același timp, va pune la dispoziție idei și celor care spun acum sau cel puțin nu știu dacă pot să adopt, dar cum mă pot implica în mișcarea de adopție. Încă o dată perioada. 7-9 noiembrie 2019. Unde găsim date pentru a ne înscrie? RomaniaFărăOrfani.ro acolo găsiți formularul de înscriere, este foarte intuitiv, în mai puțin de 90 de secunde se completează și sunteți înscriși. Mulțumim tare mult, Alex Ilie, pentru că ai fost astăzi alături de noi. Mulțumim și familiei Verzea. Teddy, Gabi, vă mulțumim pentru că ați fost la emisiunea Dimineața cu Speranță și ați spus telespectatorilor noștri din povestea voastră de a salva un copil și ne emoționează faptul că ați avut gândul acesta dinainte să aveți proprii copii, faptul că ați dorit să faceți ceva. Sunt atâția copii care au nevoie de iubire, de un acasă, cum spunea Ilie. Domnul să vă binecuvânteze. Cred că Cristi se pregătește acum să învețe și germană. Așa sperăm și noi. Să aveți un drum bun mâine și când veți reveni în țară, vă mai așteptăm la Dimineața cu Speranță. Mulțumim mult! Mulțumim frumos! Doamnelor și domnilor, aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii noastre. Vă mulțumim pentru atenție, vă mulțumim pentru că ne urmăriți dimineață de dimineață și în avans vă mulțumim pentru ziua de mâine, că veți fi cu noi începând cu ora 8, cu ajutorul lui Dumnezeu. Raluca Matescu și Alex Badea am fost. Până mâine, la ora 8, vă spunem toate cele bune. La revedere!